cea mai mare tragedie pe care poți să o faci în viața aceasta. Care? Să fii atât de aproape de Dumnezeu fizic, clădire, și totuși să nu-L cunoști. Pentru că mi-aduc aminte de un vis pe care l-a avut un profesor, pe care nu o să dau numele acum, dar mi-a zis că într-o seară s-a pus să doarmă și a visat că a murit și că s-a dus către cer. Și la poarta raiului a ieșit în întâmpinarea lui un om frumos, cu haine albe, și l-a întrebat: îl cunoști pe Iisus? Și a zis: da, îl cunosc, i-am slujit, îl slujesc. Cum să nu-l cunosc? Zic: bun, dacă îl cunoști, atunci du-te și așteaptă un pic aici pe scaun. După câteva minute văd, zice el în vis, mai apare cineva. Un prieten meu, păstor baptist, vine în față. Același om îl întreabă: îl cunoști pe Iisus? Zice: da, am făcut evangelizări, atât de multe evangelizări. Cum să nu cunosc pe Iisus? Zice: ia du-te, stai lângă părintele un pic. Zice: după ce am stat noi acolo, tot am sujotit, tot am vorbit, apare o doamnă gârbovă, abia că își putea ridica privirea, și vine la omul acela și o întreabă: auzi, doamna Maria, cunoaște pe Iisus? Și la care doamna Maria zice: cum să nu te cunosc, Doamne? Atât de aproape. Mamă, cât de tristă e asta. Atât de aproape fizic și atât de parte spirituală. Pentru că aceasta e religia.